morți, ce-ai văzut mă duc la? Ce-i asta? Ce? Ai atins-o pe aia. I-ai dat drumul, mă, pula mea. Ce? Ai atins-o? Mi-ai aruncat-o la spate și... Ai atins. Hai, mă, bine, bă, voi jucați în pula mea că de-al vostru. Ha? Joacă-o că știe fani. Nu știu cum știe fanii să la Cernavăr. Sau la Constanța. Constanța? Nu știu cum știe să jucați la Constanța. Noi jucăm ca la Pitești. Câte scoră? 2. Câte minute? 4 minute? Hai? Așa, bă, nebunul, vezi că știi care e șeful tău? Eu sunt șeful tău. Ce mai să vezi dacă intri în coș după aia? Bă, după ce am dat? Păi când aruncai ai fost? Ai aruncat și ai cerut fault? Bă, tu ai ținut mâna, mi-ai dat și când am aterizat ai cerut fault. Păi dacă ai ținut mâna și ai dat ăla nu-i fault, nene. Nu-i fault? Nu. Lasă-mă, a doua să fac asta. Lasă-mă că contest pentru o minge. Da? Așa, cum îmi fac și ăla.
Asta în margine. 500 de 126. Ți-ai luat atât sau așa avea aici? Îți mai ia card? Deci, da? Da. Ce-ai făcut? Nu știu mai luat, mai ținut așa. Tu de țin așa, când am plecat în pula, m-am mai ținut de spate în pula mea. Așa e garanție un an. Bă, păi de ce cred că m-am oprit acolo? Am semnat. Te-ai luat și mai țin de spate, că de exemplu nu mai țin spate. Am stat eu ce vreau, să mă fig în tine. Mai stă băiatule, mai țin de spate în pula mea. Nu poate, știi cum ai pe mine, îți fac ție așa. Bă, mintea dacă ai și pe la spate. Nu auzi că l-ai pus mâna pe mine în pula mea, eu de prost mă vreau în fața făcului să mă uit la tine cum dai? Te ține capul? Nu, băi, și bă. Băi, poziție. Ce n-ai cerut mai devreme? Păi n-am cerut în pula mea după cea de m-a luat. Ce te spui? Patru.